platforma tradițiilor creative, exact ăsta ar fi scopul. Să ieși din zona asta, să zic, într-un fel voyeuristă. Ce frumoasă casa ai matale. Nu vrei să stai tu în ea? Nu. Eu vreau doar să o vizitez. Da. Hai să ne gândim, ca să nu inventăm iarăși apa caldă, lucrul acesta se practică de mai multă vreme, dar sistematic asta a fost politica UNESCO imediat după război. Asta a fost direcția imprimată de Huxley, care a fost primul președinte al UNESCO. Trebuie să legăm patrimoniu de dezvoltare și împreună vor duce la pace, pentru că eram după război. Nu? Deci asta a fost Sfânta Treime, să zic așa, în care legătura între tot ce înțelegem prin patrimoniu, tradiție și așa mai departe, trebuia să ducă la dezvoltarea să permită valorificarea acestui patrimoniu, astfel încât rezultatul să fie pacea universală. Bun, nici cu pacea universală n-a ieșit, dar această relație necesară între patrimoniu și dezvoltare este deja o direcție veche, care s-a născut exact din acest gen de întrebări. Cum se poate face acest lucru? Și aici trebuie nu numai creativitatea unui grup, a unui individ, ci asta înseamnă deja politici. Deci lucrurile sunt mai complicate. Evident că asta încearcă să facă această platformă. Un fel de transmitere și de bune practici. Deci ne-am spart capul 10 ani, dar uite, în final, cum am reușit să facem un lucru. Hai să vedem dacă se poate transfera, dacă putem să beneficiem de experiența unora sau altora. Proiectul Delta Craft, derulat de Asociația Ecopolis de prin 2015, contribuie la conservarea patrimoniului cultural și a meșteșugurilor din Delta prin reinterpretarea lor într-o manieră contemporană. A pornit prin a-i face să se întâlnească pe câțiva designeri de obiect români, tineri cu ochiul proaspăt, cu meșteșugari din Delta Dunării. Scopul a fost de a-i provoca pe designeri să pipăie materialele folosite în Delta, să experimenteze cu texturile, asprimea și moliciunile lor, să observe de aproape și să înțeleagă gesturile meșteșugarilor și apoi să le recompună în arta lor. Delta este interesantă din multe motive, dar două dintre ele pe care le-am identificat încă de la început este că e cel mai nou pământ și practic cel mai fragil pământ al Europei. Fiind așa, toate comunitățile, toate locuințele, toate micile sate de acolo au o fragilitate deosebită. Casele sunt făcute tradițional din chirpici, din nisip, din materiale ușoare, acoperite cu stuf, care are un material ușor iar lucrurile din casă sunt lucruri ușoare care pot fi ușor mutate în cazul în care vine apa să poată fi conservate. Și asta mi s-a părut foarte interesant. A doua parte este că toată natura asta deosebită care există acolo intră de fapt în casă prin folosirea materialelor din afara casei în obiectele dinăuntru sau a simbolurilor pe care oamenii le vedeau. Și de-aia ni se pare foarte interesant și ofertant în același timp pentru designul contemporan, că este un spațiu special. Sunt absolut convinsă că genul acesta de combinare între rural și urban, între tradiție și design contemporan, de exemplu, e o formă foarte validă de conservare a patrimoniului. Și cred că ar trebui să se întâmple asta acum, iar mai târziu lucrurile poate vor evolua, sperăm noi, astfel încât cei mici să preia de la cei bătrâni, cei tineri să preia de la cei bătrâni și, nu știu, designul de obiect să se ducă și spre zona asta de meșteșuguri, așa cum se întâmplă în multe țări europene sau nordice în special, unde designerul nu e numai cel care creează și schițează, e și cel care pune mâna și știe să facă anumite lucruri
și dacă le și învață meșteșugărește de la niște oameni care le fac de generație, e și mai bine, că e cu atât mai valoros lucrul respectiv. Delta Craft oferă o platformă de schimburi, de conservare și creație. Designerii își pot îmbogăți perspectiva artistică, dar pot face mai mult decât atât. Pot contribui la conservarea patrimoniului imaterial prin preluarea motivelor și a meșteșugurilor tradiționale. În plus, prin această platformă, începem să vorbim despre economie socială pentru locuitorii Deltei, care, dacă își pot câștiga traiul prin exercitarea meșteșugurilor vechi, sunt astfel motivați să păstreze vii tradițiile. O tradiție, de fapt, trebuie să o preluăm și să o facem să evolueze. Eu știu că e bine să le avem, e bine să le avem în arhive, e foarte bine să le vedem și să ne inspirăm din ele, din lucrurile tradiționale per se. Dar mai departe, cred că dacă ele vrem să dăinuie cumva, trebuie să le facem să ne prindă și pe noi, știi, din urmă. Scopul este să dezvoltăm proiecte alternative pentru oameni și sustenabile pentru localnici și să scadem astfel presiunea pe ecosistemele naturale. Adică asociația noastră este de dezvoltare comunitară, dar cu accent și pe protecția mediului. Nu e pentru toată lumea, nu cred asta. Este pentru cei ușor adaptabili, pentru designerii ușor adaptabili, pentru că până la urmă, nu știu cum să descriu mai simplu, mergem acolo, într-o casă de țară, cu nisip pe jos, unde nu avem adică nu avem la dispoziție mare lucru și trebuie să lucrăm cu niște oameni direct, pentru niște produse care ne dorim noi să iasă cât mai bine. Am știut cumva să punem problema. Am ales designeri români care ni s-au părut din start foarte maleabili și care, nu știu, dispuși să lucreze, să înțeleagă, dispuși să facă concesii. Pentru că e foarte important să știi să faci concesii când lucrezi cu oameni în gospodăria lor, cu ce știu ei să facă, care nu se pot neapărat adapta la fel de mult ca tine. Și experiența a fost foarte frumoasă cumva. S-au mulat așa unii pe alții. Designerii inițial merg în gospodăriile acestor oameni și observă ce fac, ce știu, ce nu știu, întreabă, vorbesc, comunică întâi. Apoi intră în detalii. Spun ce și-ar dori ei să facă. Meșterul spune dacă poate sau nu poate. Meșterul încearcă de multe ori, pentru că și asta e o mare caracteristică a oamenilor ăstora, de fapt, meșterilor buni, că sunt dispuși să încerce tot timpul lucruri noi. Și cumva toată relația asta a fost foarte interesantă și pentru ei, și pentru noi, și pentru meșteri. Ba chiar una dintre designerițele inițiale, Ana Botezatu, a revenit anul următor foarte insistent. Adică ea vrea în continuare să lucreze, deși plecase între timp în Berlin. A vrut neapărat, s-a întors și a mai făcut niște obiecte cu oamenii respectivi, pentru că îi place foarte mult procesul.